Hei, bună dimineața din Manila, toate bune și frumoase, e puțin înorat, e foarte plăcut aici, gazdele sunt foarte primitoare, e minunat în orașul Florilor, în Marikina, e un orășel cochet, frumos, liniștit, foarte safe, e ok să te plimbi și noaptea și ziua și când vrei, sunt de toate pe aici, e frumos, mie îmi place foarte mult în Marikina, e orașul meu de suflet. Aici sunt copiii noștri, familia, locuiesc împreună cu soția și cei 3 copii, împreună cu familia extinsă. Sunt niște oameni foarte buni, foarte de treabă, foarte înțelegători, niște oameni minunați, adică eu îmi iubesc familia, îi iubesc foarte mult și îi respect, bineînțeles, întâi îi respect și după aia îi iubesc. Respectul e foarte important într-o familie filipineză și, bineînțeles, mă înțeleg foarte bine cu familia soției mele, mă înțeleg foarte bine cu soția mea. Bineînțeles, mai apar uneori anumite neînțelegeri pentru că eu comunic prea direct așa și dânsa vede chestia asta puțin cam ciudat așa, adică ea se exprimă puțin mai indirect. Dar asta nu e o problemă, pentru că noi ne cunoaștem din 2008 și eu înțeleg oarecum cultura filipineză, nu în totalitate, pentru că e prea subtilă să o înțelegi așa dintr-o dată, chiar dacă sunt aici din 2008, eu nu m-am născut aici și nu înțeleg la perfecție limba Tagalog, o vorbesc puțin, dar e totul minunat aici, oamenii sunt foarte de treabă, soția mea este foarte plăcută și totul e minunat, noi suntem foarte fericiți aici împreună. Și bineînțeles că suntem tot timpul liniștiți, ne vedem de treabă, nu avem probleme cu absolut nimeni pe aici, n-am avut niciodată probleme în Filipine. E totul minunat, adică nu văd niciun motiv pentru care ar trebui să plec în altă țară sau mă simt foarte confortabil aici, foarte liniștit. E totul minunat. Oamenii sunt foarte primitori, foarte plăcuți, te și ajută. Bineînțeles, trebuie să fii și tu respectuos și să-i ajuți și tu pe ei, pentru că asta înseamnă, de fapt, utang sa loob. Atunci când te ajută cineva, trebuie să-i fii recunoscător și să-i arăți reciprocitate, să-i întorci favoarea și e parte din cultura locală. Kapwa înseamnă că eu sunt tu, tu ești eu. Pakikisama este un alt termen foarte important aici, adică o adunare pașnică de prieteni și, bineînțeles, totul e minunat aici, e totul pașnic, e totul minunat, e totul frumos. Eu iubesc Republica Filipine, respect autoritățile aici, sunt mereu tânăr și ferice aici, mă simt confortabil și mereu îmi place să călătoresc prin Filipine. Sunt niște locuri minunate în afara orașului și orașul Manila e foarte frumos. Sunt și zone unde poate că nu e bine să te duci, dar prea puține, adică oriunde te-ai duce în Manila nu cred că e vreo problemă. Totul depinde și de om. Mă simt foarte binevenit aici în Filipine. Mereu am fost, mereu mi-am achitat ce a trebuit să fie achitat. Sunt un om corect și asta e cel mai important. Vă salut cu drag, cu respect, cu dragoste, toate cele bune.